Bine ați venit la Interpol. Invitatul meu din această seară este președintele Curții Constituționale, Alexandru Tănase. Bună seara, domnule Tănase. Bună seara. Bine ați venit la Interpol. Bine v-am găsit. De întâi vreau să vă întreb, este posibil, pot să mă aștept că dumneavoastră vă veți detașa de funcția dumneavoastră de președinte al Curții Constituționale și veți vorbi la anumite subiecte în calitate de cetățean al Republicii Moldova? E posibil? Chiar toate subiectele care le vom aborda în seara asta, intenționez să le tratez ca cetățean și nu ca președinte curte. Sigur că în măsura în care este posibil o asemenea detașare, totuși. Eu mă bucur. Să fim. Știți că la început de emisiune eu de obicei pun întrebări mai ciudate. Și din toate întrebările care mi-au venit astăzi în cap, sincer m-a interesat una. Când pentru prima dată dumneavoastră v-ați îmbătat? La ce vârstă? Când eu m-am îmbătat, nu știu, fiul meu nu urmărește emisiunea, cred că era vârsta de 16 ani, 17 ani. Părinții dumneavoastră au aflat despre aceasta? Nu, din cauza că nu a fost o acțiune din asta, așa care să afle și ei neapărat, dar asta a fost. Probabil. Da, a fost vreodată când părinții v-au prins beat, așa fiind eu tânăr copil? Eu nu beau în principiu. Nici n-am băut niciodată. Adică, cum să vă zic, îmi place un pahar cu vin, în mod special vinurile foarte bune care sunt, chiar le ador, dar nu în halul ca să trezească nemulțumirea celor care mă înconjoară sau a părinților. Sau a... De câți ani are fiul dumneavoastră? 16. De Doamne să nu se întâmple acest lucru, dar... Nu se întâmplă. Da, dar cine știe, dacă va veni într-o zi beată acasă, ce îi veți spune? Nu știu. Dar de ce? Mie, în general, nu-mi place să discut pe ipoteze din cauza că... Cred că s-ar putea să nu se întâmple niciodată lucrul ăsta. El duce o motivație extrem de sănătos să faci sport și are alte preocupări și mă bucur. Mulți ani înainte. Chiar sper să nu îmi privească, poți să-i crească urechile că-l aud. Oh, după aceasta vă spune, oh, tatăl meu crede că eu nu fac nimic, deci pot să mă aventurez. Bine, trecem la subiectele noastre. Bineînțeles că, în primul rând, mă interesează subiectul legat de asumarea răspunderii de către guvern pentru bugetul de stat. Pe lângă faptul cât de legitimă este această situație sau nu, vreau să discut un lucru pur juridic. Ieri în studioul Politică, mai mulți juriști au vorbit despre faptul că în Constituție se conțin două articole care se bat cap la cap. Articolul 106, care spune absolut clar, guvernul își poate angaja răspunderea în fața Parlamentului asupra unui program, unei declarații de politică generală sau unui proiect de lege. E clar, bugetul de stat este un proiect de lege, deci aici nu avem nicio problemă. Însă, cazul bugetul de stat este specificat într-un articol separat, 131, aliniatul 2. Guvernul elaborează anual proiectul bugetului de stat și bugetul asigurărilor sociale de stat, pe care le supune separat aprobării Parlamentului. Este constituțională asumarea răspunderii de către guvern? Sigur că nu vă pot răspunde la această întrebare din cauza că astăzi am auzit că unii dintre reprezentanții partidelor politice au declarat că vor veni cu o sesizare la Curtea Constituțională și în acest caz chiar m-aș pronunța înainte să existe o asemenea sesizare. Aș încerca să vă răspund altfel. Eu am urmărit atent emisiunea dumneavoastră de ieri seara. Nu vă supărați, dar unele, sigur că interpretări chiar au fost de dreptul amuzante, ca să nu folosesc un eufemism. În general, instituția angajării răspunde. Mă bucur că urmăriți misiunile mele. Da, da, care mă interesează, toate nu mai reușesc. Angajarea răspunderii guvernului este o instituție care nu este reglementată prin lege. Prin urmare, unicul act care explică în totalitate, cap-coadă, cum se aplică această instituție și care sunt rigorile, este hotărârea Curții Constituționale din anul 2011. Este unicul act unde poți găsi detalii. Este o instituție care se regăsește în sistemul de drept francez și în sistemul de drept românesc. În altă parte nu o veți găsi. Prin urmare, cei care vor să analizeze dacă sau să înțeleagă dacă decizia guvernului a fost corectă sau nu, ar fi bine să citească această hotărâre din cauza care înțelege exact se conțin și răspunsurile. Eu pot să deci puteți... răspunsul din articolul 131 în care se spune că bugetul de stat este dezbătut în plenul Parlamentului nu poate fi găsit în acest articol. Hai să încerc să vă răspund altfel. Este unica lege, unicul proiect de lege care nu poate fi elaborat de Parlament. Parlamentul nu poate elabora acest proiect de lege. Nu are dreptul. Este unicul tip sau proiect de lege care nu pot fi aprobat fără participarea guvernului. Prin urmare, rolul guvernului în elaborarea și promovarea acestui document, cel mai important document politic anul, este unul determinant.
ca să mă înțelegeți exact ce vreau să, vă înțeleg, să zic eu. Încă un detaliu legat de... În general, guvernul nu trebuie să-și angajeze răspunderea pe proiecte minore. Noi am avut situații, ele nu au fost sesizate la curte, dacă ar fi fost contestate, probabil că veneam cu o interpretare. Când s-a făcut angajarea aceea mare cu 7 sau 8 proiecte în toamna anului trecut, nu era... Care pe urmă au devenit proiecte extrem de importante pentru că au influențat ceea ce s-a întâmplat în sistemul bancar. Asta chiar nu știu. N-am urmărit exact unde s-au aplicat ele. În general, nu cred că cineva s-a destușit ce este. A fost vorba de garanții... Posibil. Ce am vrut să vă zic? Pentru bine mea. Proiectele minore trebuie aprobate prin Parlament. Guvernul poate să angajeze răspunderea numai pe proiecte majore, care în mod respectiv pot genera demisia guvernului. Bine, dar dacă e să vorbim despre legitimitate, acest guvern este reprezintă, să zicem așa, 40% din cei care au votat la ultimele alegeri. Nu știu asta. Bine. PD, PLDM. Doar miniștri PD și PLDM. Dacă e să ne uităm câte voturi au acumulat aceste două partide, este vorba de 40%. Restul, 60%, nici măcar n-au participat în procesul. Eu nu vorbesc despre elaborare, eu vorbesc despre dezbatere în plenul Parlamentului. Bine, putem să vorbim despre calitatea acestui for legislativ, dar totuși opoziția are dreptul să se expună pe un subiect atât de important ca buget de stat, nu apare? Au o posibilitate extrem de eficientă. Și această posibilitate se numește moțiune de cenzură. Dați jos guvernul. Mai arătați un proiect de lege care, sau o procedură care poate genera un vot împotriva unui proiect să genereze demisia guvernului. De ce nu bine, fac? Dată, avem o poziție. Demiterea guvernului, vă dați seama că ar ridica riscul provocării alegerilor anticipate. Credeți că cei care... Poziție declară că își dorește alegerile anticipate. Dar credeți că cei care astăzi se află la guvernare își doresc alegerile anticipate? Păi înseamnă că există sprijin parlamentar. E o chestiune pură matematică. Dacă nu există număr de voturi necesare pentru o moțiune de cenzură, rezultă că acest buget este sprijinit. Acceptarea unui proiect nu neapărat să aibă loc într-o formă foarte vocală. Poate fi și tacit. Vom vedea exact dacă va fi depusă. Dumneavoastră veți înțelege din faptul dacă liberale sau grupul Leancă nu vor susține moțiune de cenzură înaintată de către socialiști, sau să admitem că mâine să admitem că mâine va apărea o altă moțiune de cenzură care va fi invers susținută de socialiști. Dacă nu vor fi suficiente voturi, atunci înseamnă că PLE, care nu va susține, sau grupul Leancă, care nu va susține, sau comuniștii, care au criticat dur, dar nu vor susține, înseamnă că ei tot susțin acest buget de stat și felul cum a fost aprobat? Da, au instrumente pentru a vota împotrivă. Bineînțeles, sigur, politicienii sunt persoane a priori responsabile, dar în același timp, în situația în care se află la ora actuală țara noastră, eu am să încerc să vorbesc acum în calitate de ordonator de credite. Șef pe o instituție care primește bani de la bugetul de stat. Activitatea instituției mele este în mare parte paralizată. Și asta se întâmplă cu tot. Deci fără bugetul de stat, tu nu poți lansa nicio procedură, tu nu poți face nicio planificare, tu nu poți face plăți, în afară de salarii, nu ai cum să activezi normal. Prin urmare, dacă în luna mai sau iunie cineva va decide să vină cu o moțiune, să dea jos guvernul, fără guvern, fără să avem un buget de stat, păi, sigur, consecințele politice ar putea fi destul de interesante. Bine, dar totuși există legea transparenței. Există proceduri clare care pot fi citite în diferite legi. Că proiectul de buget de stat trebuie să fie dezbătut cu sindicate, cu patronate. Evident. N-a fost să fie. Așa vă pare un lucru normal? În Parlamentul Republicii Moldova există un grup de lucru care elaborează acum modificări la Constituție. Am aflat despre lucrul ăsta două zile în urmă, când întâmplător a fost solicitat o expertiză, am rămas mirat. Dar cine face parte din acest grup de lucru? Chiar nu pot să vă spun că nu cunosc. Ce puțin care partide? Să vă zic ce se intenționează să modifice. Vă rog. Chestii foarte interesante, printre care cumularea funcției de deputat cu funcția de membru al guvernului. Și deadline-ul care a fost stabilit la această ședință... Vă rog să explicați, pentru că nu toți sunt juriști. Vă rog să explicați, aceasta înseamnă ce? Numai puțin. Deadline-ul care a fost stabilit pentru prezentarea la curte, solicitarea vizului, în cadrul acestui grup de lucru, a fost 20 aprilie. Sărbătorile de Paște, când se încheie la noi toate? Pe 20. Noi vorbim de modificarea legii fundamentale,
care va modifica și va influența de sus în jos tot sistemul legislativ. Și nu există, nu mai vorbesc de discuții publici, cel puțin nu s-a făcut un anunț public, domnule, uite, s-a făcut un grup de lucru. Vă amintiți ce a făcut domnul Ghimpu? Care partide fac parte din acest grup de lucru? Păi majoritatea, bineînțeles. Eu n-am stat să investighez din cauza că nu mă... Deci Curtea Constituțională n-a fost consultată. Nici nu este cazul să fie consultată Curtea Constituțională din cauza că noi dăm aviz. Noi vom da opinia noastră în mod oficial, vom spune se poate sau nu se poate merge pe o cale sau alta. Dar ceea ce este important, am venit cu acest exemplu în contextul discuțiilor publice. Noi vorbim de modificarea Constituției și acum noi discutăm despre legea bugetului care niciodată deputații n-au cunoscut-o, cu excepție chestiunea clientelare, care mergea pentru prietenii, pentru primarii, pentru ministerele lor. Dar aceasta și este chestia. Deci, felul cum acest buget a fost adoptat, de fapt, asumat răspundere pentru acesta, este extrem de dubios. O săptămână în urmă... Nu folosiți un cuvânt corect. Nu este corect să zici că este dubios. Bine, asta este părerea mea. Este intransparent, dar nu este dubios. Bine. Este perfect. Pentru mine este foarte clar ce s-a întâmplat. Este chiar extrem de intransparent și îmi pare extrem de dubios faptul că o săptămână în urmă... O săptămână în urmă, în proiectul de lege care a fost afișat pe pagina guvernului, nu se conținea articolul 97 despre duty free-uri în zona necontrolată în Transnistria, dar iată că ieri, când a fost asumată răspundere pentru acest proiect, deja se conținea un asemenea articol despre duty free-uri în Transnistria. Eu mă întreb, cum așa se întâmplă că într-o săptămână, fără ca să știi despre aceasta, patronate, sindicate, în genere, societate civilă, nimeni, eu tac despre comisiile parlamentare, apare un asemenea articol. Mie îmi pare un lucru extrem de dubios. Nu este, din păcate, nu este primul caz. Vă amintiți legea cazinourilor, unde Parlamentul a votat una, a ieșit altceva. Vă amintiți a treia lectură. Dar e vorba în cazul dat de lobby, de corupere deschisă? Eu nu cunosc. Am auzit și eu, am văzut în presă că a apărut acest proiect. Sigur că nu vreau să mă dau cu părerea, dar vă zic, nu este primul caz. Bun, oare, haideți să încercăm să analizăm o altă practică. În cadrul ședințelor de guvern se adoptă un proiect de lege, așa, după care sunt operate modificări. În cadrul ședințelor de parlament sunt votate legi care mai apoi se redactează. Ori, redactările deseori pot schimba esența legii. Eu, în general, cred că după ce a fost votat și ridicat mâna în sus, nu mai poate fi schimbat o virgulă. Niciun fel de redactări tehnice sau de alt gen, deoarece necuratul se ascunde în detalii. Nu este neapărat să vii cu... Pentru urmare, cum să vă zic, nu este primul caz și nu este cel mai grav care s-a întâmplat. Eu v-am adus cazul care a fost examinat la curte, legea cazinourilor. Anul trecut pe Glorinal am avut. Anul trecut noi am invalidat prevederi introdus pe ușa din spate în legea bugetului, fără acordul guvernului, de jumătate de miliard de lei. Păi vedeți ce sume se învârtesc în businessul ăsta. Bine, acea modificare despre care ați vorbit mai înainte ar însemna că miniștrii care pleacă din guvern, revin în Parlament și își păstrează funcția de deputat? Deci e o garanție de imunitate? Sau nu am de unde să știu exact care va fi natura modificării, fie că vor reveni înapoi, fie că vor vota și vor participa la ședințele și a guvernului și a Parlamentului. Habar nu am, dar de moment ce vizează un principiu fundamental, care se numește separația puterilor în stat, ar fi fost indicat că asemenea proiecte să fie supuse nu doar discuțiilor publice, dar cel puțin și unei expertizi externe. Bine, vor spune că și în Marea Britanie există această tradiție. Nu este bine să luăm lucrurile rele care sunt în altă parte. Conform raportul competitivității globale pentru anul 2014, realizat de World Economic Forum, Republica Moldova este cel mai corupt stat în lume. Dacă ați putea... Este vorba de percepție, probabil. Da, sigur. Oamenii au dreptul să aibă o asemenea percepție. Da. Dacă ați avea posibilitatea în trei cuvinte să explicați de ce aceasta se întâmplă, cum ați explica? Situația corespunde probabil realității. Eu nu încerc acum să analizez în ce măsură suntem cel mai corupt sau suntem mai puțin cel mai corupt. Dar suntem corupți, sunteți de acord? Evident. Există problema. Problema există. Ea, de fapt, marchează întreaga noastră existență. De zi cu zi. Noi nici nu știm cum la fiecare pahar cu apă care o cumpărăm, la fiecare pâine care o cumpărăm, pachet de țigări, noi plătim bani cuiva care gestionează și controlează acest sistem. Este adevărat lucrul ăsta. Mi-a dat, de exemplu, acest pahar de apă. Cui noi mai am putea plăti? Habar nu am. Cel care face import. Vedeți ce se întâmplă. Noi avem monopol, noi nu avem concurență.
Niciodată nu v-ați întrebat din ce cauză avem prețuri atât de mari. Cauza că la noi, de fapt, există economie hipermonopolizată. Este unul din guvernarea până la, mă rog, din 2009-2015, pe lângă multe scandale și lucruri neplăcute care s-au făcut, dar au existat niște realizări certe. Da. Dar una din marile rateuri a fost că nu a fost posibil de a introduce o competiție loială și onestă în economie. Bine, avem o instituție separată care este responsabilă pentru această Consiliul Concurenței, din câte noi am cunoscut acum din rapoartele Curții de Conturi, și-au tras petreceri luxoase. Am urmărit această știre. Da, prime, și-au dat prime. Dar iată, să vedem ordine pe piață. Dar, dumneavoastră, credeți că este posibil o concurență mai mare? Într-un stat unde toate instituțiile funcționează deficient, ca măcar una să funcționeze perfect? Lucrul ăsta nu este posibil. Eu mi-aș dori tratarea, păi, dar nu este posibil. Eu sigur că mi-aș dori și eu. Riesică și instituția pe care o conduceți dumneavoastră tot este deficient. Da, evident, sigur. Dar nu poți, într-un mediu infect, nu ai cum să fii Maica Tereza. Lucrul ăsta nu este posibil. Toți suntem marcați deficiențele astea. Asta e o chestie absolut evident. Dar dincolo de mentalitate, pentru că de obicei nu sunteți politician totuși. Nu puteți să vă permiteți acest lucru acum, fiind președinte al Curții Constituționale. Politicienii de obicei folosesc sintagma mentalitatea, așa e cultura, tradițiile noastre, dar dincolo de aceste sintagme, care este miezul corupției în Republica Moldova? În primul rând nu sunt de acord cu această afirmație că este o problemă de mentalitate. Persoanele care sunt puțin mai în vârstă, cel puțin cu 5-10 ani de zile mai mari decât mine, o să vă spună că în perioada sovietică nu exista corupție în justiție. În perioada sovietică, în general, Republica Moldova, sau cum era fosta RSSM, dacă ar fi să o analizăm raportat la alte regiuni a fostei Uniuni Sovietice, nu mă refer la statele din Asia Mijlocie, chiar și în partea asiatică, la capitolul ăsta lucrul stătea destul de bine. Destul de bine. Erau cazuri izolate. Corupție există în toată lumea. Cei care sunt sus mereu sunt predispuși să se avantajeze sau să fure sau să facă ceva. Dar nici de cum nu sunt de acord că este o problemă de mentalitate. Care atunci este problema? Problema este de sistem. Ea pornește de sus în jos. Noi încercăm să eliminăm corupția din justiție, arestăm câte un doctor, câte un judecător, arestăm câte un polițist corupt, dar asta nu rezolvă problema. Partidele politice care nu au democrație internă, care sunt clientelare ca și construcții, ca și concept, ele nu pot furniza societății nici democrație și nici integritate. Să puteți aduce un exemplu de un partid democratic în Republica Moldova? Democratic? Democratic. Cu o democrație internă adevărată. Cred că nu pot. Chiar să fiu sincer, risc să-i supăr pe tăți, dar cred că democrație nu există nici într-un partid. Prin urmare, ele nici nu pot furniza democrației societății. Ele nu pot, la rândul lor, să creeze instituții democratice. Dacă nu pot crea instituții democratice, sigur că ei nu pot asigura integritatea instituțiilor. Și asta este tot. Am ajuns la o situație când, de fapt, sistemul politic defectuos, cum este construit el și cum, de fapt, nu se dorește să fie reformat, el are nevoie de instituții ale statului corupte, Dar, dumneavoastră, eu mă bucur foarte mult să aud acest lucru de la dumneavoastră, dar dumneavoastră faceți parte din acest sistem într-un fel, pentru că ocupați a patra funcție în stat, potrivit. Așa este. Președinte, prim-ministru, speaker al Parlamentului. Da, cum teoretic. Teoretic, așa e. Vorbim, da, teoretic avem 1 milion de euro, dar de fapt nu avem nimic. Teoretic este una, în realitate este puțin altfel. Sigur că deciziile se iau cu totul în altă direcție. Noi, din păcate, avem o guvernare în mare parte din persoane interpuse care nu iau decizii. Încercați să analizați componența guvernului care a urmat după cel din 2009. În 2009, când a fost investită noua putere, hai să zic așa, Alianța pentru Integrare Europeană 1, toți miniștrii erau figuri politice. Toți aveau un cuvânt greu de spus în partidele din care au fost delegați. Toți puteau independent să promoveze politici pe domeniu care le aveau în gestiune. Acum luați actualul guvern și o să vedeți câți din cei care sunt astăzi membri ai guvernului au pondere în propriile partide.
câți dintre ei știu măcar unde se află birourile partidelor. Atunci cine decide dacă nu ei? Păi dumneavoastră îmi formulați o întrebare retorică, Natalia. Asta este o problemă. Cred că asta este o întrebare concretă. Cine decide dacă nu miniștri în guvern? Atunci cine decide? Dacă nu la nivel de grupuri Gaburici. Parlamentare, grupuri politice în partide, care sunt de acum, fiecare partid are grupul său care ia deciziile. Dar ele nu sunt transparente, deciziile astea. Și dacă luăm la șef statului în sus, mergem tot așa în jos, să vedem că avem persoane care realmente... Dar sunteți de acord că la noi nici șeful statului nu decide nimic? N-aș vrea să fac această afirmație, totuși sunt președinte de Curte Constituțională și noi este șeful statului garant Constituției. Există părere. Unii experți sunt de părere că la ora actuală în Republica Moldova președintele nu decide nimic. Mai nou avem și un prim-ministru care nu decide nimic. Bine, și fostul a avut o explicație că a fost doar un prim-ministru. Și apropo, domnul Leancă, în acest studio a povestit despre două centre de putere în această țară, referindu-se la domnul Plahotniuc și domnul Filat. Dar nu sunt de acord cu afirmația că domnul Leancă nu a decis nimic. Domnul Leancă a decis, în general, guvernarea domnului Leancă trebuie împărțită în două perioade. Prima jumătate a mandatului său și ultima. Prima jumătate când el, de fapt, venind într-o funcție de prim-ministru, fără o echipă proprie, așa e, moștenind, de fapt, miniștri care, de fapt, o parte au fost colegi, dar o parte nici nu au fost colegi. El abia a încercat să înțeleagă cu ce să consumă toată această bucătărie. Și a doua jumătate, când l-am remarcat pe domnul Leancă, anumite decizii destul de și poziții, cred eu, pertinente. Prin urmare, Leancă nu este cazul persoanei care nu decide nimic. Bine, dar dumneavoastră ca jurist știți că chiar și în prima perioadă necunoașterea legii nu te... Da, bun, asta sigur nu te exonerează, dar la ce vă referiți? Nu, mă refer la anumite decizii care s-au luat atunci când domnul Leancă încă nu cunoștea... Atâta timp cât ele nu sunt anulate și nu sunt contestate de nimeni, ele se prezumă a fi legale. Eu înțeleg exact de sub, le-am văzut și asta. Nu sunt nici pe departe un partizan sau un avocat a domnului Leancă. Nu asta este, chiar nu vreau să discut subiectul ăsta acum. Am simpatie pentru dumnealui, dar nu cred că mai mult decât... Poate vreți să aderați la partidul dumneavoastră în viitor. Eu sunt la Curtea Constituțională, chiar nu am planul Bine, de a schimba. Am început să vă spun altceva. Există experți care consideră că la ora actuală în Republica Moldova nici președintele, nici premierul nu decid nimic. Și există două centre de valoare a puterii. Sediul domnului Plahotniuc și sediul domnului Filat. Sunteți de acord cu această părere? Altfel vă întreb. Acești experți greșesc sau nu? Bine. Există două partide. Partidul Liberal Democrat și Partidul Democrat de Moldova, care, de fapt, ele, aceste două partide, controlează și exercită plenar întreaga putere de stat. Dumneavoastră, 5 minute în urmă, ați spus că niciun partid în Republica Moldova nu are o democrație internă. Reiese că în partide decid anumite persoane. Lideri care finanțează aceste partide. Da, care finanțează sau care sunt mai vechi ca funcții. Bună oară. Nu cred că domnul Diacov finanțează Partidul Democrat, dar sunt convins că el are un cuvânt de spus în interiorul partidului. Dar cred că nu ultimul. Și nu ultimul cuvânt. Prin urmare, nu neapărat sunt legate. Lucrurile în sunt mai nuanțate. Ceea ce este important să înțelegem, dacă noi discutăm despre o schimbare, în fond, o schimbare nu este posibilă dacă nu-ți propui să demontezi întregul sistem. Iată, cum poate fi demontat acest sistem? Nu discutăm după o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți cu noi. Am revenit la Interpol, continuăm să discutăm cu președintele Curții Constituționale, domnul Alexandru Tanase. Vorbeam despre schimbarea sistemului, dar înainte de a discuta despre schimbarea sistemului și cum se poate de făcut asta în condițiile actuale în Republica Moldova, vreau să ne clarificăm cu acest sistem. Există o noțiune a băncii mondiale, stat capturat. Probabil o cunoașteți. În politologie. Da. Mai mult expresie politologică decât una exactă. Și Banca Mondială folosește această sintagmă. Este tip de stat unde instituțiile sunt folosite în interesul unor partide, grupări sau persoane în propriul lor interes. Și de cele mai deseori împotriva interesului cetățenilor. Potrivit acestei definiții, noi suntem un stat luat în captivitate? Eu cred că noi suntem un stat care stagnăm. Eu nici nu cred că noi suntem în situație de a fi definiți ca un stat captiv în sensul clasic politologic care se folosește. Instituțiile statului sunt folosite în interesul anumitor grupări. Eu n-aș zice grupări, din cauza că noi avem partide politici care în mod clar le cunoaștem și oamenii le votează. Și instituțiile statului, o bună parte dintre ele, sigur că țin cont nu doar de politicile care trebuie promovate într-un domeniu sau altul, dar și de interesele grupului politic care i-a promovat. Este absolut obiectiv. Astăzi chiar am văzut
O investigație a fost publicată în ziarul de gardă despre finanțarea partidelor politici și companiile care le-au finanțat. Constat că o bună parte dintre ele au beneficiat de, da, de exact, cum îi zice, de câștigat în toate partidele, asta. toate partidele, companiile. Nu știi ce se întâmplă. Toate companiile care au finanțat partidele de la guvernare în campanie din 30 noiembrie au primit tendere, au câștigat tendere. Încercați să vedeți sistemul ăsta politic ca o matriță. Din matriță nu poți ieși. Prin urmare, dacă în locul partidului X, mâine în Parlament, va intra partidul Y, dar pe aceeași matriță, nimic nu se va schimba. Asta, de fapt, este ratarea care, cred eu, mare ratare a puterii după 2009. Reiese că toate alternativele care pot fi create, mă refer la partide politice, n-au nicio șansă? Dacă urmează să funcționeze în cadrul acelui sistem, da, sigur că nu pot, nu va fi posibil. Reiese că trebuie distrus acest sistem. El trebuie schimbat. Cum poate fi schimbat? Păi, există două modalități de a schimba un sistem. Prima modalitate e când ar exista o masă critică atât în societate, așa, care ar vota altfel de politicieni. Observăm? Cum altfel de politicieni, domnul Tănase? Aici noi putem foarte mult să mergem pe, pe teoretizări, dar în mod practic, atunci când acest sistem este controlat de grupuri de interese, care scriu toate regulile, controlează toate instituțiile, n-ai cum să ajungi la putere dacă ei nu vor dori acest lucru. Pentru că dacă vor dori, te pot scoate din cursă electorală cu 3 zile înainte de alegeri. Dacă vor dori, vor introduce în cursă electorală un concurent care va avea aceeași denumire ca și alt partid. Dacă vor dori, vor schimba lege și nu îți vor permite să apari cu cineva pe billboard sau nu știu ce, sau să aduci anumite persoane în concert. În așa caz, venim la două opțiuni care vreau să vă spun. Este vorba despre schimbarea sub presiunea, schimbarea sau distrugerea unui sistem care nu permite societății să se dezvolte sub presiunea publică, sub presiunea societății. Domnule, în aprilie 2009, două zile în urmă, am discutat în acest studio cu tineri care au ieșit în aprilie 2009. Dar noi nu avem o definiție ce s-a întâmplat la 7 aprilie. Și toți spun că da, am ieșit, am protestat, am optat pentru o schimbare, așa, justiție independentă, instituții necontrolate, economie fără monopoluri, așa, presă liberă. Da. Și ce avem astăzi la toate aceste capitole? Eu aș fi dispus totuși să tratez altfel consecințele la 7 aprilie. Până au fost consecințe pozitive. A fost anume acea presiune la care mă refeream eu acum când spuneam că un sistem, o matriță nu poate fi distrusă. Nu poate fi schimbată prin implozie, urmează să produc ceva din exteriorul acestui sistem. 7 aprilie a fost o explozie în exteriorul sistemului. Partea proastă este că politicienii care au avut putere deplină la acel moment nu au vrut să stabilească reguli clare de joc și să construiască un alt sistem, să-l demoreze pe asta. Așa stau lucrurile. Nu e ceva cu care aș putea să mă mândrez din cauza că am făcut parte și eu din guvernare după 2009, dar ca și o constatare, mesajele publice și sprijinul public de care a beneficiat guvernul Filat 1, eu nu cred că în curând vom mai avea un guvern cu asemenea bonus de încredere. Și atunci noi puteam face absolut tot ceea ce vrem. Putem da jos sisteme vechi, putem instrui reguli noi. Amintiți-vă... De ce n-ați reformat justiția, ceea ce era în puterea dumneavoastră, domnule? Sigur că, retrospectiv vorbind, ce se întâmplă cu reforma justiției, pot să mergi până acolo, până unde ai un anumit sprijin politic, atunci când ești obstrucționat de proprii colegi de partid, care de fapt urmăresc alte scopuri. Nu de a schimba, dar de a prelua sub control, lucrurile merg prost. Și de asta nu am ieșit reforma justiției. Asta este adevărul. Eu l-am spus atunci, îl spun și acum, sper să nu... Atunci, în 2011, dumneavoastră ați spus un lucru foarte interesant. Atunci când se va destrăma alianța, lumea va putea vorbi. Alianța deja nu mai este. Poate puterea aceeași. Acum este riscant. Acum este riscant. Nu că ar fi secret, dar și așa lucrurile în justiție merg prost și nu ar fi cazul să le complicăm și mai tare. Schimbările în justiție înseamnă mai întâi de toate schimbările de oameni. Nici o lege, cât de bună n-ar fi ea, nu îți produce un efect dacă ai un judecător corupt sau incompetent. Și aici revenim la sistem în care noi trăim astăzi. În ultimii ani știm că a avut loc un proces amplu de schimbare a judecătorilor. În jur de 200 de judecători, dacă nu greșesc. Foarte mare, impunător. Da. Deci jumătate din corpul judecătoresc a fost schimbat. A fost împrospătat considerabil. Da. Chiar n-am cifra exactă, dar a fost împrospătat considerabil. Din surse demne de încredere care au dorit să-și păstreze anonimatul, slavă Domnului, legea încă n-a fost adoptată și pot
pot să folosesc această sintagmă. Este vorba de un om mare din sistemul judecătoresc, părerea căruia contează pentru mine, nu-i pot da nume, mi-a spus că, de fapt, aceste 200 de judecători care au fost schimbați în ultimii ani ar fi trecut printr-un cunoscut sediu din orașul Chișinău, de pe Bulevardul Cantimir, și au trecut testul la loialitate. Eu știu că acum, dacă vă întreba este adevărat sau nu, probabil nu veți putea să-mi răspundeți, dar e posibil așa ceva? Este informații care nu poate fi confirmat și nici infirmat. Este zona supozițiilor. Dar într-un sistem captiv, asemenea lucruri se pot întâmpla? Haideți să ne întoarcem la matrița în care v-am vorbit eu. În matrița în care trăim, e posibil acest lucru? Schimbarea judecătorilor în cadrul aceleiași matriță nu vă dau un rezultat. Noi am schimbat o bună parte în corpul judecători. S-a îmbunătățit calitatea actului de justiție? Cred că nu. Cred că nu. A crescut încrederea publică? M-aș mira. Prin urmare, problema nu este în schimbarea doar a oamenilor în cazul în care... Eu nu am nicio problemă în încrederea publică să nu fie foarte mare, dar justiția să existe. Cine numește? Politicul. Da. Doar politic. Așa e? Și nu toată lumea este la fel. Că președintele, șeful statului, este o figură eminamente politică. CSM-ul este format pe criterii, altfel nici nu poate exista, cu emanație din sistemul politic. Și Parlamentul numește, și Procurorul General este prezent de acolo, și Ministrul de Justiție, și Președintele Curții Supreme de Justiție. Prin urmare, numai puțin, un sistem politic care nu își dorește o schimbare și care funcționează în cadrul unei matrițe în cadrul căreia lucrurile sunt rodate și merg perfect. Schimbarea doar a oamenilor va produce o schimbare de situație? Sigur că nu. Aici este problema. Deci în 2011 spuneați că e nevoie de schimbare oamenilor. Oamenii s-au schimbat. Oamenii s-au schimbat, lucrurile nu s-au îmbunătățit. Doar cu nu poți merge. E o chestie care trebuie să o vezi în ansamblu. Dar haideți... Vreau să revin la 2009. Dacă în anul 2009 se mergea foarte insistent până la legile de 2010 cu reforme foarte dure și cu intenții clare de a combate corupția, de fapt, nici nu existau atunci problemele care ne confruntăm noi astăzi, în mod paradoxal, analizând. Așa e, am fi reușit, fără niciun fel de dubiu, o schimbare de situație și o distrugere sistemului. Dar așa vă amintiți cum a fost? A început să fie combătut monopolul de carne. Așa e? Și am mers, a fost domnul general, de-a prezentat chiar slide-ul la ședință de guvern. Erau necesare decizii politice care să distrugă sistemul ăsta. Până la urmă, nu se știe, dar iarăși nu observăm că nu există. Avem iarăși prețuri mari și cele mai mari din regiune. Eu revin la judecător. Dacă este adevărat ceea ce mi-a povestit un om mare din sistemul judecătoresc din Republica Moldova, că acești judecători noi, care au fost numiți în funcție, au trecut pe la un sediu. Bine, haideți să fie alt sediu, să fie sediul de pe București, al altui partid. Nu contează. Dacă oamenii ăștia au promis să fie loiali din anumite motive pentru că au fost numiți în funcție, cum ne putem să credem că vom avea o justiție, eu cer scuze, sunt un pic răcită, dacă oamenii ăștia vin pe toată viața în sistem? Este bine că vin pe toată viața. Chiar este un lucru pozitiv. Negativul este, de fapt, să se ascunde cu totul în altă dimensiune. Eu cred că propulsarea judecătorilor în sistem trebuie... Sistemul ăsta trebuie revăzut, fundamental. Faptul că a fost fragmentat Consiliul Superior al Magistraturii, faptul că s-au creat tot felul de colegii și comisii suplimentare, tot felul de puncte care trebuie să le acumuleze, nu a schimbat starea de lucruri. Și acum judecători poți deveni și prin Institutul Național de Justiție, dacă vrei, dar dacă nu votează Consiliul. Și acum poți avea punctajul maxim, dar CSM-ul să voteze și să numească în funcție unul care are un punctaj mai mic. Prin urmare, zona discrețională trebuie scoasă, dar noi avem nevoie de o putere care să-și dorească această schimbare. Și atunci numirile și promovările vor fi făcute pe alte criterii. Un alt om din sistemul judecătoresc din Republica Moldova, la fel, om mare din sistemul judecătoresc, mi-a povestit că ar fi existat o castă a intangibililor. Acesta s-a referit la un grup de judecători, mi-a dat chiar și un număr, până la 30 de judecători, care, chiar dacă alții, restul va fi schimbat, aceștia nu vor fi atinși. Pentru că ei sunt folosiți în diferite scheme. Noi cunoaștem foarte bine că în ultimii 4 ani, prin Republica Moldova, au fost spălate 22 de miliarde de dolari prin sistemul bancar. Și toate aceste sume au fost spălate inclusiv prin intermediul unor decizii judecătorești. Luate de oameni concreți. Nu este vorba de oameni care trăiesc în cosmos.
judecători concreți care au nume, adrese, da, și sunt plătiți de către stat. Nu doar judecători, haideți să spunem. E posibil că un asemenea corp de judecători intangibili există sau nu? Bine, cred că ne aflăm. Mă bun, dacă aș zice că există sau că nu există, ar fi trebuit să fac anumite speculații, din cauza că realmente nu cunosc cercul ăsta de judecători care ar fi intangibili. Dar, în același context, demiterea unui judecător este o problemă mai complicată decât demiterea unui ministru. Ei au existat în viața tuturor guvernărilor. Ei reușesc, o bună parte din cei care sunt astăzi judecători, reușesc să-și facă relații într-o groază de sedii, într-o groază de cabinete, așa e. Prin urmare, demiterea unui judecător este extrem de complicată, nu doar ca și procedură, dar chiar ca și act politic care trebuie cineva să-l promoveze. Eu mi-amintesc când am avut acea situație, că m-am confruntat cu ex-președintele Curții Supreme de Justiție și constatam că de fapt mă bat cu umorile de vânt. În public era un mesaj, la alianță discuta una, pe ușile din spate fiecare mergea și dădea, se întreceau să-i dea asigură, dom'le, că ăsta nu o să facă nimic. Deoarece ăsta la rândul său le rezolva anumite lucruri, anumite interese de ordin personal. Adică probabil că asta era dealul care guverna relația asta, ce opțiune, altă explicație nu avea. Și în final, sigur că asta s-a produs, dar s-a produs nu ca rezultat acțiunilor mele. Demiterea ex-președintelui Curții Supreme s-a produs mai mult ca rezultat a unor presiuni mari din partea societății, care atunci încă avea gustul ăsta a libertății post 7 aprilie, politicienii se mai temeau de ei puțin, așa, și au decis, până la un politic a decis să-l sacrifice pe ex-președintele Curții Supreme de Justiție. Prin urmare, există sau nu intangibil? Asta nu avem de unde să știm. O să vedem atunci când vor fi făcute investigații sau când vor fi anumite situații sau dosare concrete. Dar cum să fie făcute aceste investigații când instituțiile statului care ar trebui să investigeze aceste cazuri la fel sunt controlate politic? Cel puțin aceasta o știm din în acea anexă secretă pe care ne-a prezentat-o Mihai Ghimpu într-o emisiune, anexă secretă la acordul Alianței pentru Integrare Europeană, prin care au fost împărțite și instituțiile de drept. Eu ce să vă zic de acea anexă? Da, e o chestie regretabilă. Vreau să vă zic la nivel de partide. Au fost împărțite instituțiile de drept. La nivel de partide, subiectul ăsta nu a fost discutat. Eu vă spun în calitatea mea de fost prim vicepreședinte a partidului din care am făcut parte. Noi nu am discutat subiectul ăsta despre anexa asta. A fost o decizie exclusivă luată la nivel așa. Și e o chestie regretabilă. Cel puțin și eu, ca ministru de justiție, am fost forțat să... Dumneavoastră, în calitate de vicepreședinte al Partidul Liberal Democrat de atunci și pe urmă în calitate de ministru care a fost numit în funcție, n-ați întrebat niciodată dacă este adevărat că Procuratura Generală a venit Partidul Democrat, Centrul Național Anticorupție, la fel Partidul Democrat, SIS, pe atunci Partidul Liberal, bine, cu ministerie e clar pentru că sunt tripartizate politic și este ceva normal. Nu ați întrebat niciodată pe Vlad Filat dacă e drept sau nu? De fapt, noi am cunoscut în partid că urmează să propună funcția de procuror general Alianța Moldova noastră. Și sunt în comisie, în ziua, eram membru comisiei juridice, în ziua când s-a votat, când a fost prezentat, mai târziu deja am început să auzim diferite discuții de alt gen, dar... Din mai multe declarații ale domnului Urechean, da, s-a făcut clar că a avut loc un deal. Asta știm. Prima dată când, de fapt, m-am confruntat cu partajarea la anumite funcții care, a priori, nu pot fi partajate. Așa este când unii colegi de coaliție mi-au adus lista câți directori de penitenciare trebuie să numească ei. Și atunci, sigur că am început să răscolesc de unde vine această idee extrem de inteligentă de a partaja șefii de penitenciare. Și atunci am dat și noi de capăt că există o înțelegere pe chestia asta. Eu am refuzat să o fac, ceea ce sigur că asta nu este mulțumirea colegilor respective, dar asta este în momentul în care ați înțeles că instituțiile de drept au fost atașate politic. Cum poate fi un procuror general altfel decât în baza unor înțelegeri politice? Explicați-mi cum. Deputații votează doar decizii politice. Domnule, nu am nicio problemă ca procurorul general să fie numit în baza unor anumitor înțelegeri politice între mai multe partide și să fie să ajungă la o candidatură care, într-un fel, îi va satisface pe toți. Asta și s-a întâmplat. Credeți? Păi da, asta și s-a întâmplat. Altfel nu ar fi votat.
Eu, în general, cum să vă zic, nu cunosc de desubturile procedurii din cauza că... Credeți că, de exemplu, actual procurorul general îl satisface la fel de mult pe comunistul Vladimir Voronin, liberal-democratul Vlad Filat, ca și pe democratul Vlad Plahotniuc? Actualul procuror general vine din societatea civilă. El nu este cadrovic a procuraturii. Este human rights defender. Om care, de fapt, a fost extrem de vocal. A fost, a lucrat la IDIS Viitorul. Dați-mi altă opțiune. Mai spuneți-mi una. De unde să-l faci? Ați văzut deja că... Știți ce se spune? Хороший человек не профессия. Se spune, хороший человек не профессия. Nu, хороший человек не профессия. Este vorba despre integritate. Vizavide Корнелю Гурин, ca om, eu n-am întrebări. Dar vizavide Корнелю Гурин, ca procuror general, eu întrebări am. Le reveniți la discuția mea cu Matrița. Dumneavoastră mâine veți fi numit procuror general și în 3 luni de zile veți fi criticat. Domnule Tănase, eu n-aș fi de acord să fiu numit procuror general. Este o metaforă. Dacă în spatele meu ar fi stat partidul X sau Y. Nu contează cine stă în spate. Orice persoană care numește astăzi în procuratură, dacă sistemul rămâne așa cum este el, va fi izolat, blocat și nu va reuși să facă absolut nimic. Problema nu este în persoană. Și vă dau zeci de cazuri când persoane foarte bune au venit în fruntea unor instituții și lucrurile au rămas așa cum sunt ele, din cauza că sistemul nu poate fi schimbat de un om. Mai ales că cei care sunt, de fapt, care reprezintă puterea adevărată, care obțin voturile populare, nu-și doresc lucrul ăsta. Dar puterea adevărată în Republica Moldova la ora actuală reprezintă partidele sau oamenii care stau, care finanțează aceste partide? Oameni care finanțează partide și le influențează. Haideți să fim serioși. Cei care controlează partidele, care au decizii în partide, sunt deputați, sunt membri grupurilor parlamentare. Noi nu avem acum situații când am avea partide finanțate de un cineva obscur din spate și care lua decizii. Nu. Acum, de fapt, toți actorii sunt la vedere. Noi vedem exact pe toți. Știm exact în fiecare partid cine este finanțatorul, cine... Sigur că finanțarea partidului oferă și posibilitatea de a influența anumite decizii. Este absolut logic. Așa. Și în toate partidele este la fel. Vreți să-mi numiți cineva care finanțează din umbră un partid și nu știm noi cum îl cheamă? Bine, deja știm, bineînțeles, că știm foarte bine de unde este finanțat partidul X sau Y. Eu la ce m-am referit? Când vorbiți despre sistem, totuși, mie nu-mi place când noi întotdeauna deindividualizăm sistemul. Eu înțeleg că este mai ușor de vorbit despre tot și despre nimeni concret. Răspunderea în general trebuie să fie individualizată. Există oameni concreți care influențează deciziile în această țară. E clar. La ora actuală, ei sunt liderul PLD-M Vlad Filat și liderul neoficial al PD Vlad Plahotniuc. Mai influențează cumva, eu cred că când îi convine, îi șantajează, când nu îi convine, nu îi șantajează, este vorba de Vladimir Voronin. Dacă astfel de oameni ați uitat de Partidul Socialiștilor și de Partidul Liberal. Bine, eu cum vorbesc despre guvernare. Bun, nu de guvernare vorbesc, despre oameni care influențează de fapt puterea de stat. Și tot cei care sunt în Parlament o influențează. Nu este corect să fie exclus nimeni. Toți, absolut, influențează direct sau indirect, într-o măsură mai mare sau mai mică, dar influențează puterea de stat. Nici o decizie nu poate fi luată. Nici unul din partidele care le-ați numit dumneavoastră, luat de unul singur, nu costă nimic. Este un ansamblu, un puzzle care produce tablou dacă sunt uniți toți împreună. Dacă din acest ansamblu, din acest puzzle, ar fi fost scoși oamenii despre care se vorbește, noi nu știm, că folosesc instituțiile statului în propriul interes, în interesul propriului business, câștigă bani pe diferite tendere ale statului, folosesc companii de stat pentru a scoate bani, bănci de stat și așa mai departe. Dacă astfel de oameni ar fi, i-am scoate din sistem, sistemul ar funcționa mai departe sănătos? Cred că nu. Nu? Cred că ar veni alții și a face același lucru. Platon, este, masă, este vorba de situația că nu avem o masă critică favorabilă unei schimbări. Nu există o masă critică. În mare parte, de cine este nevoie de alternanță la guvernare? Deoarece după un mandat de 4 ani de zile, o putere, ea se prăfuiește. Ea nu mai este bună, ea trebuie schimbată. Ea trebuie reformatată, ea trebuie modificată. Altfel vine varianta Brejnev-Zastoi. Așa e? Puterea asta există de 6 ani de zile. Ea, de fapt, în actuala formulă nu a suferit nicio schimbare. În linii mari. Ea nu este reformatată. Este una prăfuită care nu mai reușește să vadă cu ochiul proaspăt ceea ce se întâmplă. Nici nu mai vorbesc că în cadrul actualei formule nu există o masă critică care ar fi dorit niște schimbări profunde. În mare parte, interesul societății, el este lăsat undeva pe planul 6, 7, 8. Pe prim plan vine interesul de supraviețuire.
individual, ca formațiune politică. Partidele acum se gândesc de fapt la viitoarele alegeri, așa. Tot ce se întâmplă acum este legat de legile parlamentare, cum le zice, locale, așa. Când se vor încheia locale, absolut toate acțiunile partidelor vor fi ghidate de interesul de a câștiga viitoarele alegeri parlamentare. Înainte de asta mai trebuie să treacă peste alegerea președintelui. Vreau să duc până la capăt, că e un gând chiar care îl consider important. Cât din cei care vitează dumneavoastră televizor zilnic, așa e, dar cursul ultimului deceniu, așa e, au convingeri politice. Câți dintre ei putea să răspundă sincer la o întrebare, cum văd ei viitorul țării ăsta în 5 ani de zile, în ansamblu? Mă tem că nu veți găsi niciunul care să poată să vă dea un răspuns la întrebarea asta. Și aici este marea problemă. Deci, cu aceeași ușurință... Dar dumneavoastră aveți convingeri politice? Evident că le am. De asta. Deci totuși se poate. E bun, eu nu și sunt cred că în afară de dumneavoastră nu există niciunul în țară. Din cauza că nu sunt în matriță deocamdată, nu am ajuns în situația să fiu un partid. Dar chiar nu sunt de acord că nu sunteți în matriță, în acest matriță, domnule Tănase. Un rol marginal. Ați citit cartea Ayn Rand, Atlantul? Nu. Atlant răspravil plece. Este o carte extrem de interesantă și chiar vă recomand să citiți. În Statele Unite ale Americii este obligatoriu ca această carte să fie citită în școli. Și este pe locul 2 după Biblie ca cea mai citită carte în Statele Unite. Deja mai multe decenii. Esența este următoare. Atunci când sistemul este profund corupt, inuman și groaznic. Bă, apropo, când citiți carte, tare vă aduce aminte de ceea ce se întâmplă astăzi în Republica Moldova. Astăzi, ieri, de fapt, în ultimii ani se întâmplă. Oamenii buni, cu demnitate, care merită, care știu, care sunt profesioniști, care au integritate, nu trebuie să participe nici de cum în acest sistem. Pentru că astfel îl legitimizează. Astfel îi dau puterea. Astfel îl ajută să supraviețuiască și să prindă forțe noi. Ca să fie distrus acest sistem, asemenea oameni ar trebui să plece toți împreună din sistem, să aștepte dintr-o parte cum sistemul se prăbușește și după aceasta să vină în locul lor. Noastră nu simțiți că într-un fel legitimizați acest sistem, participați, uneori îi sunteți tare convenabil. Natalia, revenind la participarea mea în sistem, sigur că eu încerc să mă opun în măsura în care lucrul ăsta este posibil. Dar țineți cont de faptul că lucrul ăsta, cum să zic, e vorba de o frecție la picior de lemn, în linii mari. Din cauza că, după cum spuneam, matrița asta, el ghidează fluxurile și circuitul în asemenea mod încât tu nu poți să-l lupi. Dar oamenii buni, o idee mea asta care mi-ați spus-o foarte interesantă, oamenii buni, din ce cauză nu sunt în sistemul nostru, eu într-adevăr nu văd, din păcate, nu văd figuri în actualul sistem politic. Figuri care ar avea viziuni și convingeri, vă spun de ce. Ei nu sunt competitivi. Deci competiția se dă cu totul pe alt gen de calități decât să fii competent, profesionist. Uitați-vă ce numire în funcție se fac și o să vedeți. Hotărârea din 22 aprilie despre, țineți minte, vestită hotărârea despre suspiciuni de corupție, a făcut parte din matrice sau nu? Nu. Asta chiar nu. Discutăm despre aceasta după o scurtă pauză de publicitate. Rămâneți cu noi. Am revenit la Interpol, discutăm cu Alexandru Tănase. Domnul Tănase, ați spus că decizia din 22 aprilie 2013 n-a făcut parte din matrice. Eu le voi aduce aminte telespectatorilor despre ce este vorba. Prim-ministrul unui guvern demis prin moțiune de cenzură pentru suspiciuni de corupție este incompatibil cu exercitarea funcției și se află în imposibilitate definitivă de a continua exercitarea mandatului. Dar vă dați seama că atunci acea decizie a pus un punct final într-un război politic între Vlad Filat și Vlad Plahotniuc. Eu am să-l citez pe ex-președintele Moldovei, domnul Lucinski. El mi-a povestit mie într-o discuție așa. El a fost unul dintre cei care a votat actuala Constituție și sigur cunoaște foarte bine cum s-a ajuns la anumite idei sau concluzii pe instituții. Și atunci când discutam despre Curtea Constituțională, mi-a spus o chestie care mi-a plăcut foarte mult. Nu neapărat cei care sunt la Curtea Constituțională sunt cei mai deștepți, nu neapărat ei sunt cei mai înțelepți, nu neapărat ei tot timpul au dreptate. Dar ei sunt ultimii care pun punctul în orice problemă. Și este o realitate de care trebuie să ții cont. Și asta s-a întâmplat în acel... acum oamenii au uitat, dar amintiți-vă ce debandadă era. Și ce se întâmpla. Și
ci măcel era în jurul nostru. Și într-adevăr această hotărâre de fapt a oprit acest măcel. Dar sunteți conștient, mai mult ca atât, dar sunteți conștient de faptul că această hotărâre a fost percepută de o mare parte din chiar aș spune din societate, nu doar nu de experți, este vorba. Cercetările sociologice arătau că, de fapt, hotărârea a fost văzută de 70% cu ochi buni. Pentru că atunci când îl numești pe tot guvernul corupt, asta nici e clar că le place tuturor. Nici măcar asta. Eu cred că, ce am analizat atent care au fost atitudinile, cei care simpatizau un partid aveau o atitudine, cei care simpatizau alt partid aveau pot să vorbesc despre anumiți experți care nu fac parte din experții care pe lângă partide se hrănesc, care atunci au criticat extrem de dur acea decizie, printre care fostul președinte al Curții Constituționale, domnul Pușcaș, eu mă duc aminte și părerea domnului Pulbere, fost președinte, dar nu asta cum contează. O parte din experți au considerat că acea hotărâre a fost a jucat bine jocul lui Plahotniuc. Multă lume chiar presupunea că această decizie, această hotărâre ar fi fost influențată cumva de către cei din Partidul Democrat. Știți acest lucru, s-a discutat foarte foarte mult. Eu am auzit inclusiv de la unii deputați PD faptul că într-adevăr s-a lucrat acolo la această decizie. S-a lucrat acolo în ce sens? A scris-o cineva? A venit și a sugerat ce să fie? Eu nu știu cum oligarhii influențează anumite lucruri în țară. Nu sunt oligarh, dar am auzit așa vorbe. Să vă dau așa, nu știu, un răspuns. În primul rând, nu am văzut nicio expertiză, nici o atitudine. Le-am urmărit pe toate. Care să fi polemizat pe proiect sau să fi combătut măcar un singur argument din proiect. Asta este. Niciuna. N-am niciun dubiu că este o hotărâre absolut corectă și perfectă. Cei care, de fapt, au venit cu anumite atitudini critice, așa, atitudinile în cea mai mare parte erau bazate pe propria percepție a unei situații. Subiectiv, propria percepție. Dacă îmi puteți permite acum să aduc anumite critici din ceea ce am discutat cu dumneavoastră despre matrice. Eu aș spune că această hotărâre a fost ideală pentru un alt fel de matrice care este construit în baza principiilor unui stat de drept. Ar fi trebuit să fie, hai să zic altfel. Politic curat, necorupt și așa mai departe. Dar această hotărâre a fost luată într-un matrice în care noi trăim. În condițiile în care instituțiile de drept sunt controlate politic și despre aceasta dumneavoastră ați aflat mai târziu, dar ați aflat. Când nu au fost controlate ele politică? Numiți-mă perioada din statul nostru când instituțiile de drept nu au fost controlate. Eu înțeleg, dar am văzut cu toții mai multe dosare pornite cu show-uri, cu percheziții, care astăzi nu știm cu ce s-au terminat, nimeni nu mai discută, pentru că nu mai este la actualitate zilei. Nu, clipă, domnule Tănase, eu vreau să vă întreb. Într-o matrice în care noi trăim astăzi, eu, având bani, având televiziuni, având putere, pot să creez ușor suspiciuni de corupție. De exemplu, un exemplu simplu. Eu 10 blogger, le plătesc câte 50 de euro sau 100 de euro pentru o postare. Ei, concomitent, pe diferite platforme, încep să scrie despre persoana X care a furat, a luat, am auzit, mită, una alta. După aceasta, aceste postări sunt preluate la anumite portale. Tehnica de manipulare clasică. Care sunt la fel finanțate de către mine. Pe urmă, anumite ziare preiau, dar pe urmă eu având televiziuni, să admitem că am bani și de televiziuni, eu încep să dezbat aceste lucruri de dimineață până seară în știri, talk show-uri și așa mai departe. Și eu creez opinia publică în așa fel încât toată lumea va crede că într-adevăr există suspiciuni de corupție. Inclusiv membrii Curții Constituționale care trăiesc în această matrice și privesc aceste televiziuni vor crede că într-adevăr există suspiciuni de corupție. Membrii Curții Constituționale luau decizia pornind de la hotărârea Parlamentului, care este un act normativ. Dar admiteți că matricele nostru e construit așa încât e posibil de creat suspiciuni de corupție? Eu pot admite multe lucruri, dar dacă ne referim în particular la cazul ăsta, decizia respectivă se bazează pe o decizie a Parlamentului care este act normativ și nu pe opinia publică. Cu totul altă este soluția. Dar până la urmă,
Deci, de exemplu, această hotărâre a trecut cel mai important control. De exemplu, eu pot să fiu dușmanul dumneavoastră, să am blogerii mei și să lansez pe toate platformele informații că sunteți proiectul, că sunteți scos din partid de către Vlad Plahotniuc. Ceea ce, de fapt, ce s-a întâmplat? Eu am trecut, da, prin chestia asta și vedeți cum eu nu am judecat cu nimeni și am considerat că este absolut inutil. Deci cineva a creat suspiciuni de corupție și în privința dumneavoastră. 2 ani de zile a durat această campanie care, până la urmă, a schimbat. Dar asta mai puțin contează. Referindu-mă la hotărârea din 22 aprilie, ea a trecut cel mai important control. Este vorba de controlul că la Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Eu vă spun în calitate de persoană care a câștigat 25 dosare la Curtea Europeană. Dacă era măcar cel mai mic dubiu de încălcare al anumitor drepturi, această hotărâre era invalidată. Bine, eu nu sunt jurist, acum nu mă bag în discuție, pentru că nu sunt jurist, dar mă aduc aminte cum Nicolae Șanu, viceministrul justiției, actual viceministru al justiției, mi-a explicat că, de fapt, această sesizare la CEDO a fost respinsă din motiv că CEDO nu se bagă în asemenea cazuri, este vorba de opinia Parlamentului, o decizie politică a Parlamentului și nu este treaba CEDO să se bage acolo unde Parlamentul... Domnul Șanu justifică cu ușurință absolut tot. Cu aceeași ușurință justifică tot ce au făcut comuniștii, după care cu cei ce fac liberal-democrații, el nu are dificultate în a justifica orice. Eu îți vă dau exact sintagma care este folosită de Curtea Europeană. Nu conține nicio aparență de violare. Așa se cheamă sintagma asta oficial. Când o decizie este declarată inadmisibilă. Și cu asta am închis discuția. Prin urmare, nu există niciun fel de problemă. Da, într-adevăr, ea nu a generat un proces cum credeam eu că îl va genera această hotărâre. Dar primul și cel mai important efect care l-a avut hotărârea din 22 aprilie a fost resetarea guvernării, plasarea unui prim-ministru care, de fapt, prin efortul său a reușit să... Bun, multe lucruri nu s-au făcut, dar cel puțin pe plan extern, cu liberalizarea regimului de viză și o îmbunătățire considerabilă a imaginii Republicii Moldova după măcelul care a avut loc de la sfârșitul anului până la 22 aprilie, până la începutul lunii mai, când s-au votat acele celebre... Dar care a fost condiționat în anumite surse, a fost condiționat... Fiecare are adevărul lui. Fi prim-ministru dacă semnez BM-ul și aeroportul. Asta eu nu am de nu să știu. Uite, sincer să fiu, eu am citit în presă, chiar nu vreau să mă... Am părerea mea vis-a-vis... Un lider de partid mi-a spus acest lucru și nu... Nu credeți lideri de partid. Și nu este vorba de liderul liberal-democrat. Vreau să vă spun, Natalia, nu credeți lideri de partid. Ăștia mint și chiar atunci când își rostesc propriul nume. Mint din interes, mint pentru orice eventualitate. Mi-a spus un lider de partid care mi-a zis că domnul Leancă i-a spus acest lucru personal. Eu nu știu. Mie domnul Leancă nu mi-a spus niciodată că ar fi fost condiționat de BEM și de aeroport, cel puțin BEM-ul nici nu figura... Fine, s-a spus. Nu, era vorba de... Era vorba de cedarea acelei cote. A statului. Guvernul n-a participat. Da, guvernul n-a participat atunci. Este decizia domnului Leancă, dacă este adevărat și dacă și-a asumat așa ceva. Bine, domnul Leancă, într-un fel, a confirmat în public, a fost rugat de prietenul său, Vlad Filat. Nu știu. N-am asistat nici când domnul Filat a rugat pe domnul Leancă. Am auzit și această declarație, o tratez și eu pe dânsa ca atare. Deși... Dar Vlad Filat, ca prietenul noastră, pentru că ați fost prieten când erați în partid, v-a rugat vreodată să faceți ceva când erați în funcție de ministru al justiției sau la Curtea Constituțională? Domnul Filat niciodată nu mi-a cerut nimic ilegal. Eu nu mi-amintesc vreodată să-mi fi cerut mie vreun serviciu sau să-mi fi sugerat vreo decizie ilegală. Cum mi-a spus un jurist odată, dacă ești jurist bun, atunci orice porcărie pot să o prefaci într-o bombonică perfect legală. Este un fals. Nu e posibil. O porcărie în bombonică nu poți face. Poți minți pe cineva, dar nu poți. În general, lucrurile sunt foarte clare. Bine, concesionarea aeroportului. Perfect legală. Perfect legală. Eu nu știu, în instanță a fost verificat vreodată dosarul ăsta sau nu a fost? Că auzi că ăștia spuneam că o să meargă instanță de judecat să conteste. Am presă că e acum pe rol. De câte am citit efectiv, am presă că jurnalul a dat cu o lună în urmă că ar fi pe rolul instanței. Fără instanță de judecat, deja este clar că acea companie rusească despre care s-a vorbit investitor strategic din Federația Rusă a dispărut și acum singurul proprietar al aeroportului, este o companie offshore din Marea Britanie. Haideți să vedem un lucru. S-a cunoscut despre aeroport până la alegerile de 30 noiembrie. Singur? S-a cunoscut. S-a vorbit mult? Mult. Aceiași actori au câștigat alegerile. Prin urmare, oamenii... Pentru că aceiași actori, domnule Tănase, controlează 60%
poate chiar 70% din mass media din Republica Moldova. Aceiași actori, chiar credeți că domnule Tănase, mass media are o putere de a forma? Aceiași actori cu 3 zile înainte de alegeri au scos un concurent electoral care, potrivit sondajelor, stătea foarte bine și putea să ia o bucată destul de mare. Faptul care precis ar schimba configurarea puterii în Parlament. A fost un precedent regretabil. Da. După care am văzut și o decizie a unei instanțe de judecată care a demonstrat că de fapt n-a fost finanțat din străinătate acel partid. Dumneavoastră s-a dus discuția exact la sistem la care vorbeam noi. Până la urmă, dacă ăsta nu va fi schimbat, nimic nu s-a schimbat. Oamenii votează, oamenii sunt de acord cu lucrul ăsta. Nu le place că s-a întâmplat un furt, un jaf, că a fost devalizat o bancă, că s-a furat un miliard și nu mai știu cât acolo, așa e? Dar până la urmă ei continuă să voteze aceiași autori politici. Am văzut ultima cercetare zile, a fost publicată, nu mai știu unde acolo, și nu a marcat rezultatul substanțial. Este vorba de o situație așa intermediară, care în cazul în care ar avea loc alegeri anticipate din nou, cam aceiași oameni ar guverna. Fiecare cetățean este responsabil. Este absolut greșit în ziua alegerilor să nu mergi la vot, după aia să critici guvernarea și să plângi că merge prost. Sau să mergi la vot și să iei pentru votul ăsta 50 sau 30 de lei, după care iarăși să te plângi. Sau să mergi la vot și uitându-te un clip care ți-a generat o lacrimă pe ochi, să votezi în loc să spui mintea în mișcare. Până la urmă lucrurile sunt legate. Cetățenii tot au o parte de responsabilitate de ceea ce se întâmplă. Vorbeam de hotărâre din 22 aprilie. Domnul Flatonat a stat foarte bun în alegerile parlamentare din 30 noiembrie. El acum poate fi prim-ministru. Mai prost decât a fost în 2010. Bine, mai prost decât a... Bun, este și evident după scandalurile care au fost. E altceva. A luat un rezultat bun. PLDM a rămas partid cu vocație majoritară în Parlament. Domnule Tănase, știți de ce? Oamenii l-au votat, ce să-i face? Pentru că o mare parte din mass media, da, în timpul campaniei a esterizat opinia publică prin organizarea unui Maidan sinceros. Care pe dumneavoastră cineva poate să vă esterizeze? Cu show-uri. Domnule Tănase, ați spus o întrebare. Fiecare cu show-uri, cu arme. Acum nu se vorbește nimic despre aceasta. Oamenii până acum sunt închiși. Se va vorbi în alegerile locale. Precis. Eu cred că acum în ajunul alegerii locale se va aduce aminte și despre acest Maidan sângeros. Dar atunci lumea a fost esterizată. Oamenilor li se spunea clar. Ori noi, ori în Maidan sinceros, vedeți ce s-a întâmplat în Ucraina. Având mass media, având toate instituțiile, având ministere care pot ușor mobiliza lumea la alegeri. Eu înțeleg că nimeni nu-ți bagă pe gât pe cine să-l votezi, pe care partid să bifezi acolo când ești la urna de vot. Nimeni nu mă convinge că oamenii n-au avut alternative. Dacă au votat asta, înseamnă că ei consimt pentru așa ceva. Și cetățeanul trebuie să-și asume în mod clar consecințele votului său. Asta este. Nu putem să găsim zeci de explicații ce au făcut ei bine sau rău. Că l-au scos din competiție, că au manipulat nu știu ce. Oamenii au avut, de exemplu, alternative create de această guvernare, de exemplu. Denumirea partidului care... Și atunci să spuneți, da, este posibil o schimbare? Denumirea partidului care a fost exact cum denumirea partidului comunist. Generii, eu sunt absolut convins, asta înțelegeți, dar este posibil de a schimba starea de lucru generală păstrând același sistem? Sigur că nu. Și asta m-ați întrebat despre opțiuni. Așa-i? Sigur că Constituția asta nu prevede și nu oferă cetățenilor dreptul la insurecție. Bună oară, cum... Există țări în care... Germania, cel mai aproape de noi, care, de fapt, permite fiecărui cetățean să opună împotriva oricărui. Se va pune la îndoială caracterul federal, democrația și așa mai departe. Păi nu vă supărați. Optați pentru această modificare în Constituție? Nu, altceva vreau să zic. Noi toți vrem să avem o clasă politică fantastică, dar votăm fără să ne gândim. Așa-i? Noi toți vrem să nu avem corupție, dar ori de câte ori avem posibilitatea să nu dăm bani, fiecare îmbră și caut cum să-și aranjeze. Vă spun în calitate de fost avocat. Îi alungam naibii pe toți din cauza că fiecare vinea și nu mă întreba cât clasă am eu și ce studiam, dacă cunosc judecătorul sau nu. Și asta, de fapt, îmi spărgea business-ul, că eu nu-i cunoșteam pe judecători, dar, de fapt, altfel preferam să-mi fac banii. Studenții la universități, în loc să învețe, o bună parte dintre ei îmi își păguiesc. Nu? Aici eu pot să vă întorc argumentul dumneavoastră. Bine, de ce să ne supărăm pe un biet om care poate să-și pierde afacerea sau libertatea chiar? Uh-huh. Pentru că acest lucru depinde de un judecător care a fost numit politic și este influențat de anumiți politicieni. Și să admitem că acest om n-are nimic, n-are legătură cu acest partid. Câți din cei care sunt estorcați în momentul când
sunteți tolcați pentru un serviciu legal, așa-i? Nu plătesc bani, dar se duc la CNAS depun o cerere. Eu vă spun că sunt unități. Sunt unități prin fapt că consimți să plătești bani. Sau este altceva, plătești bani pentru a dezavantaja concurentul, pentru a obține ceva care este la limita legală. Și în cazul de față, iarăși tratăm corupția, domnule, că e corupt cine? Ofițerul de investigație sau judecătorul? Fiecare are partea lui de responsabilitate. Nu este posibil acum să afirmăm că există cineva care este absolut colat ca lacrima și există doar funcționarii birocrației cei răi care toată ziua fac lucruri rele și au corupție. Fiecare este... aceasta. Nu, dar asta este starea de spirit. Eu mă uit în presă ce se discută și cum se discută. Responsabilitatea trebuie împărțită în egală măsură între toți. Că zic și oamenii când merg la votare trebuie să deschidă mintea. Câte partide au participat în campania asta? 15 sau 16? Toți au avut alternative. Dar dacă au votat cei ce au votat, înseamnă că asta lor le place. Unele alternative apăreau non-stop, 24 din 24 în toate sursele media, altele au apărut poate o dată, două. Eu nu cred în forța mediei de a determina votul. Uite, este părerea mea, eu nu cred că media poate determina. Dar nu puteți nega. Eu cred că media poate manipula, eu cred că media poate filtra, știți dar ce nu fac poate determina. Știți ce arată sondajele? 85 sau 6% din oameni totuși se informează din televizor. Se informează de la televizor, în același timp există internetul, la televizor poți să spui mintea în mișcare să vezi, nu trebuie niciodată. În general trebuie să avem o atitudine critică față de guvernare și să supunem în analiză critică tot ceea ce vedem. Și atunci o să aflăm adevărul. Dar în cazul de față, eu am discutat cu o groază de oameni care se revoltă, domnule, dar cu cine ai votat? Și când îmi enunță opțiune de vot, frate, dar voi nu aveți niciun drept să votați. Bunăoară, cineva îmi spunea că a votat cu Brega, așa-i? Eu deja public am declarat, deci asta... am tot dreptul să mă revolt. Exact asta vreau să zic. Omul ăsta are dreptul să se revolte. Da, domnule, candidatul lui nu a trecut, dar cel puțin el a încercat să schimbi prin mintea lui ceva. Așa-i? Asta a fost un gest corect, din punct pur cetățenesc. Dar atunci când mergi cu gloata, așa-i? Pentru un pahar de vin, pentru o mașină cu lemne, pentru un datul cu var la un gard, îți vinzi votul tău, tu de fapt vinzi viitorul copiilor tăi. La ora actuală, în acea matrice în care noi trăim, este posibil de construit o alternativă fără că să ai înțelegeri cu cei care scriu reguli în această matrice? Cu puterea. Eu mă refer acum vizibilă la... sau invizibilă? Eu mă refer la puterea adevărată, la Tohătincu, la Filat. Dacă nu te înțelegi cu ei, poți să-ți construiești o alternativă? Sigur că da. Sigur. Ar fi o prostie dacă ar spune că absolut toată lumea asta depinde de aceste două persoane, ceea ce nu este corect. În fond, eu cred că tot depinde de fiecare în parte și de oamenii care vor să facă ceva. Doar că, dacă va mai veni un val de genul ăsta care a fost în aprilie, după 7 aprilie 2009, eu cred că ar trebui foarte bine să învețe lecția prin care am trecut noi și unde au fost greșelile noastre cruciale. Primul an este anul când trebuie să demolezi absolut tot. Atunci ai bonus de încredere, atunci lumea te aplaudă. Atunci, în primul an, când ați fost ministru al justiției și ați înțeles că nu se va face schimbare în sistemul judecătoresc, de ce ați rămas, domnule? Nu este adevărat. Eu nu am zis niciodată că nu am înțeles că se va face schimbare. Nu. În primul rând, să știți un lucru, ministrul de justiție nu este persoana care poate influența schimbarea. El poate vine doar cu proiecte. Ministrul de justiție nu numește judecători. Nu elimină judecători. Eu am schimbat o groază de legi. Am avut sprijin parlamentar. Vreau să mulțumesc tuturor. Am avut o relație perfectă cu toți, inclusiv cu PCRM, care, bun, unele proiecte le-au votat, altele mai puțin, dar care s-au făcut proiecte de reformă foarte importante. Asta au fost în 10 luni de zile, 11 luni. Se întâmplă un lucru foarte interesant. Eu în acest studio am ca invitați pe mulți foști, actuali, miniștri, prim-miniștri, da. Oameni cheie care iau decizii în acest stat. Dar de fiecare dată când vine vorba despre schimbare, ei spun că, înțelegi, Natalia, eu n-am fost în puterile mele sau nu este în puterile mele. Hai să vorbim despre atunci schimbare. În puterile cui este? Ușor este? Să pretind schimbarea unui terț. Dar întrebarea care trebuie să o pună fiecare, tu ești gata să te schimbi? Uite, asta se referă de fapt la puterea care a venit în 2009. Noi am vorbit despre schimbare, dar însăși puterea care a venit și care a fost instaurată, care a fost rezultatul unui mare compromis, eu nu vreau să mă întorc înapoi, așa? Ea însăși nu a fost gata să se schimbe. Asta era.
Dar eu mă refer la cei care vor veni, din cauza că viața nu se termină cu actuala guvernare și nici cu cea care a venit după dânsii. Vor veni alte guvernări, va fi un nou 7 aprilie, între ghilimele, va veni o nouă putere cu mesaj identic de demolare. Cei care vor veni trebuie să țină cont de trista experiență când zilele este de aur, care a fost anul ăsta, el s-a pierdut inutil, în zădar, în lupte puierile, cine să fie președinte. O parte îl promovau pe domnul Lupu, alții spuneau că îl promovează și îl obstrucționau și atât așa au mers anul ăsta și ne-am pierdut. Observați o chestie. Ieri chiar urmăream emisiunea care ați avut-o dumneavoastră. Odată cu degradarea clasei politice, a degradat și analiza. Dacă în perioada guvernării Voronin noi aveam o opoziție ideologică și o poziție, cum să vă zic eu, politică, o atitudine critică politică față de ei. Acum toată viața publică e guvernată cu totul de altceva. Cine cu cine vorbește? Cine și cu cine l-a cumpărat? Care și cu cine e prieten? Care pentru cine lucrează? Cine și în spatele cui stă? Toată viața noastră politică s-a transformat într-o bârfă. Și analiza a degradat la fel cu aceiași pași cu care a degradat și viața politică. Dar credeți că putem avea o altă analiză când ne uităm la ceea ce se întâmplă în spațiul public? Cred că da. Sigur că da. Sigur. Există analiză și analiză. Există oameni care analizează procesul în profunzime și încearcă să explice. Doar că asemenea analiză nu citește nimeni. Oamenii au nevoie de lucruri simple și digerabile. Dar ce este simplu? Uite, X l-a cumpărat pe Y. Y l-a cumpărat pe Z. Ăsta e hoț, ăsta e tâlhar, ăsta e bandit. Și asta e prin înțeles tuturor. Și asta merge și asta se confundă. Dar în genere se practică în matricele în care noi trăim că X îl cumpre pe Y sau invers? În matricile noastre se practică asemenea lucruri. Vă referiți la cazul Republicii Moldova? Da, sigur. Evident. Sigur. Se cumpără. Sigur. Deci atunci când se fac asemenea analize, ele au ceva la bază. De supoziții și speculații. Știți, mie îmi place... Bine, despre supoziții și speculații. Mai puțin, vreau să un gând să-l duc până la capăt. Citiți-mă undeva o metaforă care mi-a plăcut. Ador când oamenii spun minciuni, dar atunci când eu știu adevărul. Fiind puțin mai informat decât sunt mulți dintre cei care îi văd în platourile de televiziune, urmărind de seara, chiar mă amuză deseori de teoriile care le lansează. Sunt chiar năstrușnici, care n-au nicio legătură cu realitatea. Deseori, mulți din cei care fac analiză sunt tentați să exagereze, să deseneze lucrurile cu totul altfel, reieșind din bagajul lor cultural pe care l-au. Asta este. Bine, aici puteți fi învinuiți, dar ei n-au o altă alternativă, pentru că... Da, avem un sistem închis. Da, avem un sistem închis care nu vrea să vină la emisiuni, care dacă vin la emisiuni, vin la emisiuni aranjate. Nu furnizează informații veritabile. Oamenii ies din ceea ce apare în spațiul public și încearcă... Asta ziceam, n-am analizat motivele. Dar consecința, degradarea s-a făcut în paralel. Sistemul politic cu capacitatea de analiză. De ce totuși ați plecat în piredea mea? Natalia, nu mă întorc la subiectul ăsta. Eu vreau să vă spun ce relație am acum cu piredea mea. Am o relație bună cu Filat. Am o relație bună, instituțională. Nu mergem cu dumnealui la cumătrii sau la petreceri, dar instituțional am o relație care îmi permite mie destul de bine să abordez anumite lucruri și lucrul ăsta mă mulțumesc. Există păreri că este un scenariu pus la cale de a distruge PLD-MEO la ora actuală. Alții consideră că PLD-MEO se autodistruge singur. Mie îmi pare foarte rău. Sigur că îmi văd, chiar dacă am plecat din PLD-MEO undeva, totuși am anumite afecțiuni față de proiectul ăsta, din cauza că am fost mulți ani în el, am participat la crearea lui, este ca și un copil care, chiar dacă nu locuiești cu el împreună, oricum ai anumite afinități sau afecțiuni. Îmi pare rău să văd că în sondaj lucrurile nu merg chiar așa de bine. Ați putea să reveniți la acest proiect vreodată? Eu cred că PLD-MEO are o șansă, și nu una, să-și revină. Șansa ar însemna instaurarea unei democrații interne, punerea în aplicare la baza tuturor deciziilor a mecanismelor statutare, așa, după fiecare alegere care au fost... În aceste condiții ați putea reveni în acest partid? În PLD-MEO? Da. Eu nu știu dacă aș putea reveni. În general, n-am auzit cazuri de reveni în același partid. Eu vă spun de atitudinea mea pe care o am față de ei. Domnule Leancă, v-a invitat în proiectul său politic? Domnul Leancă nu m-a invitat în proiectul meu politic. Am avut două discuții cu dumnealui la subiectul respectiv. Eu l-am încurajat din cauza că domnul Leancă cred eu că are potențial. El beneficiază de un bonus de încredere mare, dar în discuțiile care le-am avut cu domnul Leancă v-am spus cam ceea ce am spus și dumneavoastră. V-a propus să mergeți la primărie din partea partidului dumneavoastră? Eu sunt președinte a Curții Constituționale.
Bine. Încă o întrebare înainte de blitz interviu. În ce relație sunteți cu Vlad Plahotniuc? Pentru că v-am întrebat de Vlad Filat. La fel ca și cu Vlad Filat. Vă întâlniți des? Permite, am o relație bună care îmi permite să-l abordez când am anumite situații. Din păcate, în modul cum s-a adoptat bugetul, nu mi-a permis să am o discuție cu nimeni din cei care au puterea și bugetul curții a avut de suferit substanțial. Acum trecem la blitz interviu, aproape că n-avem timp. Aici puteți răspunde doar prin da sau nu. Altfel, nicicum. De când sunteți președintele Curții Constituționale, a încercat cineva să influențeze deciziile curții? Da sau nu? Nu. Vlad Filat mai are dreptul moral să ocupe vreo funcție înaltă în stat? Da sau nu? Da. Și juridic? Vlad Plahotniuc reprezintă vreun pericol pentru Republica Moldova? Da sau nu? Este o întrebare speculativă. Nu răspundeți prin da sau nu. Nu toate întrebările au da. Vă plac banii? Da, sigur că nu plac banii. Dumneavoastră nu vă plac. Predecesorul dumneavoastră, Dumitru Pulbere, a fost demis din funcție pentru declarații politice. În cadrul acestei misiuni ați făcut declarații politice? Domnul Pulbere nu a fost demis pentru declarații politice. Domnul Pulbere s-a pronunțat în privința unei soluții, a unei constituționalități, a unei legi la un post de televiziune. N-a fost o declarație politică. Dar ați făcut declarații politice dumneavoastră cred astăzi? Cred că nu. Cred că nu erau politice. Aceasta a fost întrebul. Eu vă mulțumesc foarte mult. Ne vedem după o scurtă pauză. Vom avea vacanță săptămâna viitoare. Revenim deja peste două săptămâni.